Salutare, oameni buni! Bine ați revenit pe canalul de YouTube al Tacu la o nouă aventură alături de aceiași pescari de seamă cu care am rămas înămolit pe Neajlov. Să sperăm că astăzi avem alt noroc. Asta ar fi culmea. Adi Iordache și cu Dragoș Grivei, mă scuzați. Salut! Salut! Suntem pe bazinul piscicol Creața 3. Mulțumim mult administrației că ne-a primit și astăzi la o filmare, la o nouă filmare. O locație care e verde, e frumoasă, e curată. Mereu ne-a făcut plăcere să venim aici. Mai sunt pescari, sunt încântat că mai văd pescari în curs săptămânii și să sperăm că o să avem și noi parte de activitate. Cu ce să încep? Vroiam să vă zic că merit un premiu întâi. Începe întâi cu ora la care ne-am apucat să filmăm. Este ora 10. Și la ora care ne-ai chemat aici. Da, la ora 7 de început de pescuit. La ora 7 i-am chemat aici. Dar merit un premiu, oameni buni, premiul de prostul lunii. Pentru că am ajuns pe baltă fără echipamentul de filmare, fără absolut nimic la mine. Practic obiectul muncii atunci când cu asta te ocupi a fost lăsat acasă. Somn puțin, n-am scuze, ce să mai zic. Mi-a plăcut că a venit relaxat. Îmi beau cafeaua, țigărica, frumos. Ce frumos e mi-a plăcut peisajul. și mai mult că am venit mai târziu. Și așa că am început târziu de tot această Mașina a cărat la valea ta? Doamne ferește, nu mă mai miră nimic. Bun, acestea fiind spuse, vreau să rămâneți până la sfârșit pentru că chiar și așa, în puținele ore care au mai rămas la dispoziție, vom face un concurs între noi. Am lansat o provocare către băieți și Dragoș a zis că o să ne umilească. Până acum cam pensionar, așa, cam stă degeaba. Deja v-am umilit cu prezența, așa că ce mai aveți? Da. Ca să înțelegeți pe scurt. Vorba lui Bobiță. Auzi, eu o singură speranță am la ziua de astăzi. Sper că ursul și-a făcut duș dimineața. Nu știu, n-am prins-o pe asta. E cu concurs de la urs. Măcar să fie curată zona respectivă. Mor. Adi pescuiește exclusiv la umitoare, eu pescuiesc exclusiv la boilesuri și Dragoș pescuiește exclusiv la baguri, la pungi PVA. Așa că va fi interesant să vedem care va avea câștig de cauză astăzi. Bineînțeles că odată că timpul e scurt, așa cum am spus, dar și pentru că apa încă e foarte rece, e mijlocul, aproape de sfârșitul februarie, când cât suntem azi, 20 februarie. Și nu mai pune. Mai pune. Nu mai știu. 24. De 24 februarie. De când eu nu mai dorm de pe 20 februarie și am rămas acolo. Și nu putem să sperăm, eu știu, la ce mari capturi sau număr mare de capturi. Așa că orice pește s-ar putea să câștige. Dragoș mi-a spus că n-am nicio șansă și vreau să vă arăt cum am pregătit astăzi ca să-i scot pescuitul din cap lui Dragoș. O să trecem așa cu camera pe rând pe la fiecare dintre noi, să zicem câteva cuvinte și în rest așteptăm mustăcioșii. Trebuie să menționez că mie melele stau cu 3 lansete, a băgat doar 2. Da, el e atât de bazat încât a băgat doar 2. Cine câștigă, oameni buni, să știți că, nu știu dacă oferim vreun premiu sau nu. Orgoliu, frate. Suntem cel mai bun pescar câștigă, ăsta e adevăr. Apropo, cum câștigăm? Cel mai mare pește, da? Sau cei mai mulți? Peștele. Peștele. La cine vine peștele, ăla câștigă. Exact. Rămâneți până la sfârșit și sperăm să vă distrați alături de noi. La mine, mă, în buzunar bate vântul. Și mă, tu te-ai pornit și stația? Bineînțeles, eu mai plec, mai fac, mai alea, eu filmez. Doamne, dar cât de optimist poți să fii. Revenim.
Așadar, oameni buni, trecem repede prin cum am ales eu să abordez partida de astăzi. Consider că plec cu cele mai mici șanse. Probabil că favorite Adi cu momitoarele, cam asta e perioada din an. Dar chiar și așa am zis că fac tot ce pot în această provocare și în acest sens am ales să pescuiesc cu boilesuri solubile de la Claumar Pescar Scuit Căpșună. Am aici de 20 și de 16. La Cărlic voi pescui exclusiv cu bilă de 16 mm solubilă, dar probabil că la nădire ușor cu Cobra voi da și câteva bile de 20. Nu e doar atât, n-ar fi de ajuns și acum vă dau și vouă un pont. Nu trebuie să fugim de pescuitul la boiles iarna. Ce am făcut de acasă, mi-am pregătit de acasă aici o chestiune așa frumoasă. Bile de 16 și de 20, cele din pungă, de asta și pungile sunt la jumătate, amestecate de aseară cu CSL, cu Complex Juice, da? 2 sticluțe de Complex Juice la aproximativ 1 kg de boilesuri. Le-am lăsat de aseară până am început astăzi partida. Cu ele voi nădi, pe ele le voi pune la cârlig. Pe o lansetă pescuiesc lipit de malul opus și mă voi folosi și de pungă, de pungă, zi-mă, de fir solubil. Cum se numește? Meltex. Așa, mă voi folosi de Meltex. Și pe cealaltă lansetă voi folosi, bineînțeles, bărfuduri, baltacul, o zonă undeva în 3 sferturi, unde ajung lejer cu Cobra. O nouă cobră pe care mi-am luat-o și despre care vom vorbi mai târziu. Iar pe cea de-a 3-a lansetă pescuiesc cu 3 lansete, pe cea de-a 3-a lansetă voi pescui cu plumb momitor pentru pastă solubilă. La cârlig un boiles tot scuit căpșuni, dar critic echilibrat. Deci 3 lansete exclusiv pe boiles, una pe bărfud, una pe fishmeal și una critic echilibrată. Așa voi pescui eu astăzi. Urmează să vedem dacă am vreo șansă. Deci revenim la tine cu primul pește, ai și capătul de baltă, Am capătul de baltă, am 4 lansete, bomitoare, papanele. păpănele. Bă, dacă nu iau astăzi, dacă nu câștig, sunt lampa, sunt Aladin. Mă rog, ia uite, uite cum arată. Nu, chiar e ce trebuie, stai liniștit. Ia uite. Chiar e ce trebuie. Felicitări pentru nou rodpod. Mulțumesc, asta da. De fapt eu mai mult pentru să văd rodpod după mal, nu de altceva. Stați liniștiți că l-am luat în rate, stați liniștiți. Am luat în rate și încă mai am de plătit vreo câteva luni. Da, ca să vedeți ce face nebunia din nou. Da, bun, cam asta e treaba la Adi, foarte simplu. Astea sunt momitoarele, o nadă simplă, rapidă, aditivată cu puțin aminoacizi din Complex Juice și să sperăm că Adi nu va prinde niciun pește, iar eu voi prinde minim 3. Eu zic totuși fir întins pentru că chiar vreau să vedem culoarea la un pește astăzi. Nu mai zic baftă că... Ia să vedem ce face Dragoș. Bună ziua, domnul Dragoș, ne prezentați și nouă pe scurt așa cum ați luat în calcul provocarea pentru astăzi? Da, cum nu vă prezint eu. Stai să ascundem chestii interzise minorilor. Astăzi am fost obligat să pescuiesc la AKDL, la pungile PVA. Chiar mă pregăteam să schimb lansetele și îmi făceam 2 pungi. O abordare simplă, o abordare unde nu vreau să mă murdăresc deloc pe mâini astăzi, decât de pește, de crapii cei mari. Așa sunt și eu. Folosesc un mix de pelete, Claumar Premium Mix de 2 mm, pentru confecționarea begurilor. Și chiar acum mă pregăteam să realizez un astfel de bombiță. Și dacă tot m-ați prins acum, eu folosesc încărcătorul de la Fox, care îmi ține punga desfăcută la gură. Cu lopețica bag câteva pelețele la baza pungii. Montura este una extrem de simplă. Am un plumb special pentru pungile PVA,
pe care am montat o tijă de la vid, o tijă rigidă, unde nu este obligatorie folosirea litcorului, prefer această variantă pentru că schimb foarte repede punga. Da, extrem Un de- rig simplu, un curlig numărul 8, un wafter galben de 8 mm. Și am băgat câteva pelete în pungă. Așezăm cu grijă rigul astfel încât să stea culcat rigul pe cantitatea micuță de pelete. După care mai venim cu O lopețică. o lopețică de pelete. Așezăm plumbul. Aici trebuie să punem cât mai pe mijlocul pungii, ca să nu bată în aruncare, să fie stabilitate în lanseu. Și mai punem o lopețică jumate, mi-am făcut eu calculul că mi-are și punga perfectă pentru cum pescuiesc astăzi. Am scos pâlnia, încărcătorul, îmi centrez plumbul, tija plumbului perfect pe mijlocul pungii. Și după care am rotit un pic aici, o batem bine astfel încât peletele să se compacteze cât mai mult și să eliminăm cât mai mult aer din pungă. Și pentru că nu-mi place să lipesc practic pungile, folosesc o bandă PVA, un Meltex. Bandă PVA, îi zicea, mă. Da, era simplu. Păi eu m-am chinuit 10 minute. Varianta Fast Melt de la Fox, cu care leg efectiv, am legat capătul pungii. Am făcut două noduri simple. În perioada asta rece folosesc acest tip de bandă. Una la mână că se dizolvă mai repede pe apă rece, dar avem avantajul că, imediat vă arăt, practic nu folosesc toată lățimea de bandă. Banda este practic tăiată pe jumate și atunci este practic jumate de bandă. Este mai subțire, se topește mai repede. Corect. Am legat săculețul aici, punguța frumos. Mai Tai îndepărtez excesul, nu? excesul cu o foarfecă. Foarte tare, îmi place maxim stilul. Deci curat, elegant. Și acum, pentru a putea zbura cât mai bine, vedeți că are colțurile acestea. Eu practic presez colțurile pungii. Da? Și cu un pic de salivă lipesc colțurile. Da? Și acum are o formă aerodinamică. Asta este punga. Deci practic tu dai la bombă, tu și cu Putin. Da, eu cu bombe. Și cum practic exact pescuitul ăla cum zice Putin. Dau și eu două acolo, văd pe unde. Da, iar în gât. Așa, pe lângă asta, un lucru foarte important. Este un pescuit de intercepție, n-am nădit cu absolut nimic și nu vreau să nădesc cu absolut nimic. Voi folosi nelipsitul cordagu pentru a-mi atrage peștele, pentru a determina peștele să le plaseze 2-3 metri dacă e cazul să vină lângă montura mea. Și atunci tot ce am de făcut, punga este făcută. Eu de obicei înțep, aici se vede unde este wafterul. Da? Și atunci înțep punga în zona wafterului și pun câteva picături de cordagu. Hai să punem în soare așa că se vadă. Și practic asta este montura. O las, uite aici n-am lipit-o cum trebuie. Da, nu e problemă. Am se făcut lipește. economie de lipici, dar o lipim acum. Și practic punguța asta o las câteva minute să stea cu cordagu în ea, să se impregneze bine peletele și este foarte simplu. O să vă arăt când schimb lansetele, o să vă arăt și cât este de simplu să scoți o montură care a fost la apă și să pui o pungă și să o relansezi.
Scurt update, ora 3 și ceva. Pescuitul a început la 10. Imaginile cred că vedeți și voi că sunt superbe, ne bucurăm să fim pe malul apei. Nicio captură la niciunul dintre noi. Am fost lipit de mal, am dat în 3 sferturi. Ce să zic, m-am retras și în 30, în 40 de metri. Am căutat apa puțin mai adânc, am găsit-o undeva trecut de jumătate. Nimic. Hai să zicem că eu pescuiesc la bile și șansele sunt mici în această perioadă. Dar băieții, iată că nici ei nu au avut niciun fel de activitate. Punga, begurile lui Dragoș, care de obicei chiar aduc pește pe saltea. Până la această oră nimic. Nu renunțăm, bineînțeles, e iarnă, e greu, dar... Bă, suntem pescari, suntem la pescuit. E război, what the fuck? Da, frate, e război, știu și peștii. La fel și băieții pe toate distanțele, pe toate zonele au încercat, mult stânga, mult dreapta. Adi la fel nu mai știe unde să dea, mai ales că având momitoare le-a schimbat des, nu s-a încurcat, chiar a stat de ele și văd că ele nu prea au vrut să stea de tine. Eu acum am legătura la Kiev. La Kiev. Am înțeles. Vă lăsăm cu știri. Directă cu Da. Kiev. Uitați-vă și voi ce frumos. Uitați-vă, Doamne, ce poză e aici. Este ceva de vis, cum se vede. Atenție când pescuiți cu biluțe, să știți că s-ar putea să vă răniți, da? Iată, mă, în sfârșit câștigătorul, că eu cred că ăsta e câștigătorul. Marele câștigător. Momitoarele au dat roade primele, așa cum ne așteptam. Băi, am niște emoții de pe mine. Bine, mă! Deci vreau să spun că asta e ultima lansetă, ultima lansare, de fapt. Asta a fost ultima lansare. Bine momitorul, bine momitorul, nu e lampă. Nu mai sunt multe de spus, suntem o echipă, nu? Peștele al tuturor, nu? Ce să... Și acum, hai să facem chestia aia, facem așa ca o echipă și ce ne învârtim așa cu toții. Hai, Adi. Cu amețeală. Este băiatul, a fost la pescuit. Da, mă, băieți, când veniți la pescuit cu Dragoș e ca te dai în comedii. E ca și cum ai venit cu un pom. Da, cu pom. Hai pe ce ste piși. Băi, ce să zicem? Asta e pentru tine. Eu încerc să fac aici o încheiere serioasă, dar nu se poate. Aia e și serioasă. Nu. Ia, băieții, ia uitați, uite, hai, sus, uite avionul, uite, Putin, Câte Putin, hai. Putin, a terminat partida și începe să plecăm acasă. Pe scurt, un stand pe care l-am pescuit pentru prima oară în viața mea, cel puțin eu. Nu știu cât știați voi capătul ăsta de baltă. Eu l-am pescuit odată la feeder. Da? Și mă tu? doare mâna cât îți țin camera. Și tu? Îl știai?
Da, eu l-am pescuit. Tu l-ai mai pescuit, nu? Pescuit la Boiles, cred că știți și voi cam ce înseamnă în perioada Dar asta. nu în Greu? februarie. Greu, nu în februarie nici atât. Dar, iată, nu am renunțat. Adi avea cele mai mari șanse, dar n-a fost deloc ușor. Deci Nu, chiar am n-a muncit. fost și cu 4 Chiar am lansete muncit, la un moment popa. dat, că suntem pe prietenie aici, nu ne mai ofticăm, în fine. Chiar și 4 lansete, deci lucrurile cam așa stau. Așa Și- că vă mulțumim pentru atenție, rămâneți alături de canalul de Poate YouTube cine știe, Baltacu. da. Dați click pe clompoțel, pe abonare și pe OnlyFans sau ce tu, Patron. Patreon, am vrut să zic. Și vă mulțumim că mă doare mâna, o seară minunată și mergeți la pescuit. Numai Vă bine! pupăm, Doamne ajută! Pa, pa, pa!